Aș dori ca împreună să lăudăm și noi pe Dumnezeu și să începem acest program de colinde și să ne bucurăm. Să ne bucurăm că prin Domnul Iisus Hristos am fost împăcați cu Dumnezeu. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, Domnule, ne închinăm înainte Ta și mulțumim pentru această seară. Mulțumim, Domnule, pentru că putem, Doamne, să venim, să ne închinăm Ție. Mulțumim, Domnule, în mod special pentru Domnul nostru Iisus. Mulțumim pentru că prin El avem, Doamne, împăcare și putem, Doamne, să ne închinăm astăzi înainte Ta. Mulțumim pentru că Tu ai făcut, Doamne, acest lucru pentru noi. Mulțumim pentru că în dragostea Ta cea mare, Doamne, ne-ai cuprins și pe noi copiii Tăi. Vrem, Doamne, ca în această seară Tu să fii prezent în mijlocul nostru, Doamne, să ne conduci. Doamne, vrem, Doamne, ca tot ce vom face să facem pentru Tine și pentru slava numelui Tău, pentru că Tu ești vrednic și meriți, Doamne. Îți mulțumesc pentru cei care au lucrat, Doamne, să vină și astăzi. Rugăm frumos ca să ne binecuvântezi, Doamne, cu prezența Ta, cu prezența Ta și să fim în mijlocul nostru. Să-ți mulțumesc în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin.
Domnul Iisus, cu Fiul lui Dumnezeu s-a coborât. Iată cum veni la noi Domnul Iisus, cu Fiul lui Dumnezeu s-a coborât. El s-a născut la miezul nopții, aducând cu el lumina. El a venit ca zorii zilei, întunericul risipit. El s-a născut la miezul nopții, aducând cu el lumina. El a venit ca zorii zilei, întunericul risipit. Păstorașii l-au căutat și l-au găsit, și pe Iisus cine le-a dus l-a căutat. Păstorașii l-au căutat și l-au găsit, și pe Iisus cine le-a dus l-a căutat. El s-a născut la miezul nopții, aducând cu el lumina. El a venit ca zorii zilei, întunericul risipit. El s-a născut la miezul nopții, aducând cu el lumina. El a venit ca zorii zilei, întunericul risipit. La miezul nopții, întunericul risipit. La miezul nopții, întunericul risipit. Cei cu